Salutare tuturor! Astăzi ne vom juca Constructoraș, al doilea episod, da, din seria noastră. Tocmai ce am primit un videoclip, da, aoleu, așa. O să jucăm Constructoraș, după cum v-am zis, și o să mă chinui un pic să-l găsesc, dar când îl găsesc, revenim. Până atunci, pun o scurtă pauză. Bun, deci am pus o pauză de 5 minute, fiindcă mi-a luat până am găsit DVD-ul. Suprascrie joc. What? O să luăm joc nou. Așa. O să luăm o pălărie albastră. Păr castaniu, păr șaten, chelie nu vreau. Nu o să iau păr șaten. Ochelari pătrați, ochelari rotunzi, fără ochelari, da, fără ochelari, eșarfă papion, cravată, fără accesoriu, cămașă aș vrea, da, cămașă albastră și aș vrea un plover verde. Și o să-l cheme pe primarul nostru Albăstrică. Ar vrea să scriu cu diacritice, dar nu merge. Hai să-i dăm OK. Cum să chem orașul? Albasraș. Orașul Albasraș a fost înregistrat. Ai grijă de el și administrează-l cât poți de bine. Ok. Pentru a-ți începe misiunea ai nevoie de o primărie de unde să iei cele mai bune decizii, așa că nu mai zăbovi și construiește-o. Bun. Primărie aici. Perfect, s-a construit primăria. Perfect, primăria orașului Albasras a fost construită cu succes. Primii locuitori au ajuns deja. Datoria ta este să le construiești 3 case. Pentru o mai bună mobilitate trebuie să construiești toate clădirile orașului în apropierea unui drum. Bine, ok. Să luăm o clădire, să luăm o din aceasta mică și o plasăm, uite aici. Mai luăm încă una și o punem aici. Mai luăm încă una și nu eram sigur că o să pun aici. Locuitorii caselor îți vor plăti impozit pe locuințele lor. Sarcina ta este de a colecționa toți banii. Super! Trebuie să asiguri protecția caselor și a locuitorilor. Dacă nu reușești acest lucru, ei nu își vor mai plăti taxele. Dacă o casă e jefuită, ai nevoie urgent de o secție de poliție. Ai grijă să construiești această secție astfel încât raza ei să acopere cât mai multe case. Deci o să iau o secție de poliție și o pun aici. Superb! Și a dispărut. Dacă observi acest simbol deasupra unei case, înseamnă că aceasta a luat foc. Era și logic. Trebuie să construiesc o stație de pompieri, care o să pun aici. Și mai am doar 17.865 de bănuți. Acest simbol îți indică nivelul de securitate al orașului. Acum toate casele sunt protejate, de siguranța orașului este 100%.
Și vreau să zic că acel simbol, că veni vorba să dau și o camera mai micoace sau să o fac mai mică, un 1,5. Perfect. Foarte bine se vede 1,5. Perfect. Bun, avem așa. Asigură-te mereu că economia orașului este la nivel ridicat prin crearea locurilor de muncă pentru cetățenii tăi. Ok. Da, construiesc fabrici, dar trebuie să iau și bani. Opa, aici. Se construiește fabrica. Wow, sunt multe chestii de construit. Felicitări, acum orașul tău are o economie în creștere. Bun. Munca unui primar nu se rezumă doar la atât. Trebuie să asiguri și sănătate, educația sau bunăstarea cetățenilor. Oh my god. Într-un oraș trebuie să funcționeze cel puțin un centru medical. Plasează-l cât mai aproape de cartier. Centru medical. Și să luăm și bani, dar mai există și altfel de centre medicale. Și nu știu eu. Acest simbol îți arată cât de sănătos sunt locuitorii tăi. Abia aștept să mă lase singur. Pentru un viitor prosper al orașului, nu uita de educația cetățenilor. Ridică unități de învățământ pentru toți copiii. Ok. Unități de învățământ, grădiniță, eu vreau școală. Aici. Da, vă dau bani, fraților. Urmărește mereu ca indicatorul nivelului de educație din orașul tău să fie ridicat. După muncă și răsplată, oferă-le cetățenilor tăi cât mai multe momente de relaxare construind centre culturale. Hai să construim și un centru cultural, adică un teatru, pentru cei care nu prea știm. Hai să dăm și un pic mai încoace să vedeți și voi cum arată teatrul nostru frumos. Oameni fericiți înseamnă primar fericit. Super! Deoarece toate clădirile trebuie să aibă acces la stradă, e foarte important să începe extinderea rețelei de drumuri. Să iau bănuții și să luăm așa, o să pun aici. Tare. Frumos, când vrei să extinzi zona de construire a orașului, poți cumpăra un teren dând dublu click pe o parcelă de teren. Da, și mă obligă să fac asta și după aia rămân doar cu 3000 de bani și mă enervează. Și dacă nu vreau, trebuie să cumpăr. Nu doresc, dar sunt obligat, să știm. Mă simt obligat. Dând dublu click pe orice clădire, o poți demola, muta sau îi poți observa caracteristicile. Mulțumesc! Perfect! Bun! Ce activează? Mă rog, am 30 de oameni. Bun, acum o să vreau să văd celelalte centre medicale. Avem dispensar, clinică și spital. Super tare. Haideți să îi plătim. Hai să luăm și o locuință. O luăm pe cea mare cu 800 de bani. Și cred că o să iau și strada acum. Magazin. O să iau un mall. Da, o să iau un mall și trebuie să acopere cu mai multe case. O să fac, uite așa. Mall. Asta e casa sau ce e? Nu știu dacă e casa aia. O să pun mall-ul aici. E grădiniță, deci mall-ul stă ok aici. O să iau și un magazin mic care o să-l pun aici. Nu mergem, n-am voie, da.
Da. L-am pus aici și o să iau și strada acum. O să pun de aici până aici. O să mai iau stradă, o să pun de aici până... wow, asta e... Și ce am făcut din greșeală, fiindcă nu știu ce am făcut, dar nu-mi place. Aoleu, trebuie să... Fucking shit. Bun, ce o să fac? O să iau drum și o să iau de aici, o să pun așa până aici. Și voi pune case. Voi pune așa. Voi pune una cu 200. Voi pune una cu 400. Și voi mai pune una cu 50. Voi mai pune una cu 200. Și voi mai pune una cu 50. Și încă una tot cu 50. Bun, acum va trebui să construiesc ceva de muncă, fabrici și uzine. Minus 15, minus 7, plus 50, plus 85, minus 20, minus 10. Plus 15, plus 30, minus 10, minus 5. Oh, n-am destui bani acum. Fabrică de mobilă, fabrică de conserve, uzină. Ai, trebuie să construiesc o secție de poliție, rapid. Secție de poliție. De aici. Și mi-am doar 800. Haideți să nu rămânem cu 800 și să rămânem cu 5 bănuți. Să luăm de aici. Bun. Acum trebuie să adunăm câțiva bănuți. Uite că am și adunat și o să fac, uite așa. Și acum va trebui să-i plătesc pe toți ăștia. Nu am suficienți bani. Vai de capul meu, parcă am pus o secție de poliție aici. Am 520 de oameni și totuși e foarte greu. Trebuie să construiesc o secție de poliție rapid. Aoleu, e de rău. Stație de pompieri e 500. Mai trebuie bani. Iupi, sunt salvat. Iupi, sunt salvat în sfârșit. Perfect. Bun, acum trebuie să... Secție de poliție. Nu. Am greșit. Contează. E important să apăr pe oameni. Îmi trebuie o stație de pompieri și trebuie să fac 500 de bani ca să iau. Și vă dați seama că dacă eu nu cumpăram o zonă din asta, mai exact zona asta care nici nu-mi trebuia, atunci voi vă dădea seama,
Vă dați seama câți bani aveam acum dacă nu cumpăram secția, dacă nu cumpăram pădurea aia? Aveam 10.000, puteam să construiesc foarte multe stații de pompieri. Dar nu, că a trebuit să mă pun în jocul să cumpăr. Dați-mi al naibii bani, că am doar 295 din 500. Haideți, frate meu. Iupi, am 500. În sfârșit am 500. Și o să construiesc o stație de pompieri în sfârșit. Atâta timp construiesc și o stație de pompieri. Ce avem aici? Avem cu 350, cu 500, 1200, 40, 40, 70. O să aștept să fac și 1200, aș vrea. Dar mi-am de plătit și eu. Să luăm și bănuții aceștia. Normal, la cui 20.000, nu mai e 10.000, e creier. Îl scumpește, logic îl scumpește, ce... Dar dacă ar fi să cumpărăm bucata asta de teren. Fact, avem de plătit. Mâncați-aș neva. Bum, bum, bum. X-Lader am primit pe YouTube. Eu cred că în fiecare minut se postează câte 10.000 de videoclipuri la câți oameni folosesc YouTube-ul. Ce mă bucur că primesc bani. Abia aștept să fac 1200. Nu, pe bune, chiar abia aștept să fac 1200 ca să pot construi spitalul ăla. Să iau și o fericire. Și să iau și... Deși dacă construiesc spitalul ăsta o să iau 100% health, o să iau 100% iubire și 70% fericire. Să luăm și banii aceștia. Am 1200. Super tare. Luăm spitalul și îl amplasăm. Acoperă foarte mult spitalul. Acoperă surprinzător de mult. Bun, deci cred că o să iau și îmi trebuie 350. Vreau să fac 100% acolo la inimă, la health, adică aici. Da. Cred că știu ce o să fac în următorul videoclip. Chiar cred că știu. Și abia aștept să-l fac. Cred că o să-l fac tot azi, dar îl postez mâine. Da, astăzi e 3 iulie 2020, ca să știți. Deci o să mai fac un videoclip azi, dar o să-l postez mâine, pe 4 iulie. Opa, ia uite ce avem noi aici. Și mâine voi posta practic 2 videoclipuri. Sau poate îl postez pe ăla care îl fac tot azi.
Da, da, știu despre ce îl fac și o să fie super. Cred că o să vă placă cum o să-l fac. Opa. Da. Astăzi am făcut 100 la protecție și vreau să facem și 100 la asta, zi să-i zic. Cum zice și domnul Pazar, zi să-i zic. Da, o să iau și asta și o să pun aici. Și Doamne ajută, frate, am tot 90%. 34%, da? Ce s-a întâmplat? Așa, 92%. Să plătim și aici. Și haideți să terminăm și videoclipul acesta. Ne vedem la următorul videoclip. Cred că va fi tot azi, dar peste câteva minute, o oră, două. Bine, oricum ar fi, ne vedem. Avem 100, haideți. Adică avem 100 la protecție, nu zic că avem 100 la toate. Avem 100 la protecția, ăsta a fost videoclipul. Ne vedem!